Prăjitura Raffaello fără coacere. Gata în timp record. Este cremoasă, cu un gust intens de ciocolată albă și cocos. Mamă, este absolut demențială. Se face foarte ușor, cu doar câteva ingrediente, iar rezultatul, crede-mă, îți va uimi întreaga familie. Într-o cratiță am pus 800 de ml de lapte, peste care am rupt în bucățele 200 de grame de ciocolată. Am pus totul la încălzit. Dacă îți place rețeta mea, te rog să-mi dai un like, mă ajută foarte mult, și apasă butonul de urmărire pentru că postez rețete noi delicioase în fiecare zi. Pentru cremă am folosit 2 gălbenușuri, peste care am adăugat 100 de grame de zahăr, esență de vanilie, cam o lingură, dar poți folosi esența preferată, și am încorporat totul bine. Te rog să mă urmărești și pe Instagram, mă găsești yummy.expert. Am turnat 200 de ml de smântână pentru frișcă, 30 de grame de făină și 30 de grame de amidon. Am încorporat totul până când nu au mai fost cocoloașe. Am turnat laptele călduț puțin câte puțin, am pus totul înapoi în cratiță, după care l-am pus pe foc, amestecând în continuu până când a început să se îngroașe. Am adăugat 50 de grame de unt și l-am încorporat în cremă. Într-o tavă, cu dimensiunile de 25 pe 35 de centimetri, am pus un polonic de cremă și am nivelat pe toată suprafața acesteia. Am adăugat un rând de biscuiți, dintre aceia cu unt, dar poți folosi de care ai și de care îți place. Restul de cremă am împărțit-o în 3. Am adăugat un rând de cremă, am nivelat-o frumos, am presărat nucă de cocos, câțiva fulgi de migdale și continuăm așa până când terminăm toate ingredientele. Lasă mesaj în comentarii și spune ce părere ai despre această rețetă. Poftă bună, vă pup!